Bună seara din nou tuturor celor care au bunăvoință de a ne asculta. Eu sunt Mircea Adrian Radu, reprezentant medical Carol Med Hunedoara și alături de mine o am pe domnișoara Otur Ardelean. Să rămână, mulțumesc că ai acceptat invitația noastră. Bună seara, Mircea, îți mulțumesc frumos încă o dată pentru invitație. Domnișoara Otur este medic specialist în boli endocrine, colaboratoarea clinicii Carol Med și am decis ca împreună cu ea această seară să povestim un pic pentru dumneavoastră ce este osteoporoza și mai exact ca și prototip am decis să abordăm osteoporoza postmenopauzală, deci acea care apare în timpul menopauzei. Hai un pic să o luăm așa etapizat, Alina. Spune-mi, te rog frumos, ce este osteoporoza și cine ar trebui în primul rând să-și facă griji care ar putea dezvolta această boală. Păi, în primul rând, osteoporoza, să ne înțelegem că este o boală metabolică a osului. Și asta înseamnă că, de fapt, se pierde masă osoasă. Osul nu va mai fi la fel de rezistent și automat va fi predispus la fracturi. Asta ar fi cel mai mare risc până la urmă. Bineînțeles că categoria cel mai vizată ar fi femeile în perioada postmenopauză. De ce? Pentru că va fi o deprivare de hormoni estrogeni care împiedică, de fapt, această pierdere de masă osoasă și ne ajută să avem o structură foarte bună pe noi, femeile osoasă. Și automat, cum se pierde foarte multă masă osoasă, atunci, bineînțeles că ele vor fi predispuse mai mult la fracturi. Și atunci, în primul și în primul rând, ele vor trebui să fie foarte atente în perioada după ce se va instala menopauza. În primul și în primul rând. Sigur că da. Este exact un timing, deci un timp exact când ar trebui chiar la debutul menopauzei, mai la distanță sau oricând doresc dumnealor. Aici ce am observat eu din practică, sincer, nu există un timp, o perioadă standard în care putem să ne gândim că femeia poate să dezvolte osteoporoză sau nu. Am avut cazuri în care, să știi, că au dezvoltat destul de repede, imediat după primul an de menopauză, dar am avut și cazuri în care nici la 10 ani de la menopauză nu au dezvoltat osteoporoză. Depinde foarte mult și alți factori, de mediu înconjurător, depinde de dieta pacientei, de stilul de viață, mai mulți factori care contribuie și, bineînțeles, și factorii genetici în special. Dar, asta zic, nu este un timp standard, doar că e un principiu, după primul an de menopauză, zic că ar fi bine să începem un mic screening. Dacă pacienta se află într-o zonă fără risc, nici măcar osteopenie, să zic așa, putem repeta la 2 ani acea osteodensitometrie, textul care ne arată efectiv dacă există osteoporoză sau nu. Iar dacă vedem că avem un început de osteopenie, adică un stadiu, să zic așa, pre-osteoporoză, atunci încercăm să prevenim, să zic așa, prin diferite suplimente. Și atunci, bineînțeles că și screening-ul va fi la un interval mai scurt de timp, nu chiar la 2 ani, putem face anual, de exemplu, un test DEXA. Sigur, de asta zic, e greu să spunem exact o perioadă standard. Sigur, ca și o completare la ce ai spus tu, ca și factor de risc aș mai adăuga femeile care sunt în tratament cu glucocorticoide, cu medicație antiinflamatoare de multă durată. De exemplu, femeile care suferă de poliartrită reumatoidă. De asemenea, femeile care sunt fumătoare de foarte mulți ani. Și consumul de alcool este influențat, dar mai ales, cum ai spus și tu, bagajul genetic contează foarte mult. IMC-ul, indice de masă corporală. Practic, o femeie cu cât este mai slabă, cu atâta are automat un bagaj osos mai redus și implicit un risc mai mare de a dezvolta această boală. Este o boală zgomotoasă din punct de vedere clinic. Poate să ne amenințe cumva această boală prin manifestări clinice, faptul că am dezvoltat-o ca femeie? Eu tot timpul le spun pacientelor că de multe ori se prezintă în cabinetul medical și acuză dureri diferite la nivelul articulațiilor, spun el, hai să zic la nivelul bazinului, că acolo se întâmplă cel mai des, sau la nivelul coloanei, în zona lombară. Iar eu le spun că osteoporoza nu doare. În momentul în care începe să doară, înseamnă că s-a produs o mică fractură acolo și asta vorbim în special la nivelul coloanei. Fractură care nu determină impotență funcțională. Deci pacienta nu a ajuns la spitalizare sau la alte intervenții. Aici avem așa numita tasare vertebrală. Tasare înseamnă că s-a fisurat acea vertebră
și s-a condensat materialul, a devenit mai mică în dimensiuni față de dimensiunea ei normală. Și atunci, bineînțeles că va face compresie acolo de multe ori și o să dea, să zic, puțin o durere, dar foarte, foarte puțin. În general, nu doare osteoporoza. Când doare, e o problemă. Fiindcă doare când deja s-a produs o fractură. Fractură care de multe ori survine printr-o cădere de la propria înălțime, care în mod normal nu ar determina o fractură. Le spun de foarte multe ori să aveți grijă și iarnă, pe gheață. Niciodată să nu cădem în momentul în care am căzut brusc de la propria înălțime direct pe pământ. În momentul ăla se va face o presiune foarte mare pe coloană. Presiunea cea mare va determina fisuri la nivelul vertebrelor. Pacienta poate duce pe picioare foarte mult timp, fără să-și dea seama, și atunci ce o să remarce puțin de-a lungul timpului, că și așa se prezintă, faptul că a scăzut în înălțime. Acuză 2, 3, Doamne ferește, poate și mai mult 4 cm scăzut în dimensiune și atunci, clar că înălțimea fiind mai mică, undeva s-a produs o tasare vertebrală. S-au condensat toți corpii vertebrali și atunci, bineînțeles, că a scăzut înălțimea pacientei. Dar nu doare. Asta este important de știut, că osteoporoza nu doare, decât în cazuri foarte grave de fracturi destul de severe. Sigur că da. Așa cum a spus și colega mea, practic e un silent killer, deci un ucigaș lent și care, din păcate, ca primă manifestare are o fractură. Acestea pot apărea, cum a spus și colega mea, la nivelul coloanei, în special zona lombară, la nivelul șoldului, deci o fractură de colț femoral, și, nu în ultimul rând, la nivelul mâinii, în special treimea distală a radiusului. Bineînțeles că trebuie să ținem cont că aceste diagnostice nu se pot pune decât imagiști. Și atunci hai să explicăm care este testul pe care trebuie să-l facă orice persoană care este la risc pentru a dezvolta această boală și ce scoruri să mai folosesc în practica clinică din punct de vedere al endocrinologului sau al reumatologului sau cel care tratează osteoporoza. De primă intenție ar fi osteodensitometria osoasă. Acel test DEXA, de care o știe aproape toată lumea, care măsoară de fapt cantitatea. Deci nu calitatea osoasă, ci cantitatea de masă osoasă. Asta ne arată de fapt DEXA. În momentul în care el depistează o cantitate osoasă mică, clar va determina un scor foarte mic. Să avem acolo scorurile acelea cu minus. Când depășește, este mai mic de minus 2,5, este clar că este osteoporoză. Asta ar fi de primă intenție. Ulterior, dacă suspicionăm, de exemplu, fracturi sau tasări vertebrale, ne orientăm spre alte investigații imagistice, cum ar fi radiografia sau chiar să recurgem la RMN de coloană vertebrală. Ce mai este foarte important, mai ales, de exemplu, dacă ne încadrăm într-un scor de osteopenie, stadiul premergător osteoporozei, ne-ar ajuta un scor numit FRAX. Scorul FRAX, de fapt, ne arată riscul ca pacienta să dezvolte o fractură, hai să zic pe parcurs 10 ani, riscul la nivelul șoldului și la nivelul și de a dezvolta o fractură majoră osteoporotică, deci în orice altă zonă, cum ai zis și tu, la nivelul coloanei, radiusului. Și atunci, bineînțeles că ne ajutăm puțin de toate trei. Le coroborăm de multe ori, fiindcă nu ne putem rezuma doar la DEXA. DEXA ne ajută, hai să zic, când depistăm chiar la început un scor foarte sever, deși chiar și acolo trebuie completat cât mai mult. Dar e bine să depistăm orice risc pe care pacienta îl prezintă în a prezenta o fractură. Sigur că da. Acum trebuie explicat că sunt anumite statusuri care pot determina o valoare fals crescută a scorului T, că practic după asta ne ghidăm scorul T în postmenopauză, și atunci tratamentul trebuie făcut individualizat, coroborând și acest algoritm numit FRAX, care este disponibil online, gratuit. Trebuie să-l adaptăm pentru populația caucaziană și după aceea să recurgem la metodele de tratament. Hai să începem acum grosomodo cu tratamentul, începând de la măsurile geodietetice, alimentație și după aceea cel medicamentos. Bun, păi în primul rând ce ne interesează? Dacă pacienta este în postmenopauză, ne gândim că are nevoie de o suplimentare cu calciu și vitamina D. Bineînțeles, este foarte important să-și ia și din alimentație. Trebuie să consume cât mai multe lactate, iaurturi, brânză, ouă. Este foarte important ca să nu suplimentăm foarte mult cu pastile comprimate. Eu le recomand foarte mult să-și ia cât mai mult din dietă. Acolo trebuie lucrat cel mai mult. Bun, ulterior, vitamina D.
în special în perioada iernii și în special în lunile cu R. E cel mai important pentru că, bineînțeles, toți oamenii avem foarte puțin contact cu soarele și cum știm că cea mai mare cantitate de vitamina D o luăm de la soare, bineînțeles că pe perioada iernii, din păcate, nu prea reușim să luăm cantitatea necesară și atunci suplimentăm de multe ori din comprimate administrate zilnic. Bun. Ulterior, va trebui să vedem la ce ar trebui să renunțe pacienta, ce nu este tocmai ok și nu îi favorizează evoluția. Ar fi, cum ai zis, într-adevăr, renunțarea la fumat, dacă pacienta fumează, fiindcă accelerează pierderea de masă osoasă, consumul de alcool, dacă există. Dacă, într-adevăr, IMC-ul este mic, atunci să reușim să-l creștem puțin pentru a crește rezistența osoasă și, ulterior, văzut exact ce se mai află în stilul de viață al pacientei și ce am putea regla. Astea sunt factorii care cât de cât pot fi reglați. De aici reușim să jonglăm cu ele ca să asigurăm o protecție osoasă, să zic așa. Dacă nu reușim cu aceste preparate și scorul totuși este destul de urât și de osteoporoză, atunci se recurge la terapia de primă intenție cu bisfosfonați. Acei bisfosfonați care inhibă resorpția osoasă. Deci noi încercăm să împiedicăm procesul care duce, de fapt, la osteoporoză, să nu se mai piardă atât de multă masă osoasă. Și atunci aceasta ar fi, cum am zis și înainte, terapia de primă intenție, bineînțeles în combinație în continuare cu vitamina D. Și, dacă este cazul, preparate de calciu, doar dacă prezintă hipocalcimie, calciu în valoare mai mică. Iar cu acesta vom merge, de obicei, minim 2 ani, cam de obicei. Deci asta e o perioadă care merge la toată lumea, după care totuși repetăm DEXA și văzut dacă dă randament tratamentul. De cele mai multe ori, din fericire, vedem un rezultat bun, iar dacă nu, atunci va trebui luat în considerare alte terapii pe care le avem la dispoziție. Din fericire mai avem anticorpi monoclonali, care sunt foarte buni. Bineînțeles că avem și preparate osteoformatoare, care ne ajută să formeze osul. Și, bineînțeles că trebuie să ne gândim foarte bine de la început ce trebuie să inițiem pentru fiecare om în parte. Fiindcă ce se întâmplă? De cele mai multe ori, și ce am pățit și eu în practica medicală, se prezintă pacienți direct cu fractură de coloană vertebrală, fără a se ști în antecedentă cu osteoporoză, fără a fi făcut un test DEXA înainte. Și după externare, după ce s-a efectuat, depinde, vertebroplastie sau cimentarea vertebrei, s-a redirecționat către endocrinologie în urma unui test DEXA care a decelat osteoporoză destul de urâtă. Și atunci trebuie să ne gândim foarte bine ce facem în continuare, fiindcă probabil nu o să fie suficient un simplu antiresortist, să zic. Va trebui probabil să facem și un osteoformator, să o ajutăm și cu formare osoasă. Și atunci de asta terapia trebuie individualizată pentru fiecare femeie în parte. Mi-a plăcut foarte mult cum ai descris tu în linii mari. Deci, cum a spus și colega mea, în linii mari, grosomodă, practic, în procesul de modelare osoasă, practic îți dovedește rezorție și osteoformare. Jocul acesta și practic dezechilibrul când mergem într-o parte sau determină afectarea compoziției mineralo-osoare și dacă vorbim de un proces rezorptiv prea mare, vorbim de osteoporoză. Avem foarte multe, ca să zic așa, arme în arsenalul nostru cu care putem combate această patologie și domnișoara a specificat foarte mult, contează în primul rând modificarea stilului de viață. Ce aș vrea să adaug este că dacă ești o persoană subponderală, ar fi bine, acum cu o anumită limită, un pic să crești în greutate, tocmai pentru că este un factor protectiv pentru apariția osteoporozei. De asemenea, sportul este foarte important, este kineoterapie. Sportul în sine are efect anabolizant pe toate sistemele și organele corpului omenesc și atunci este foarte important. Și acum, dacă îmi permiți, te rog frumos, pentru că ne apropiem de jumătatea emisiunii, spune dacă ești dispus să răspunzi unor mituri și aș începe cu mituri și anumite lucruri care apar, bineînțeles, în întrebările pacienților. Aș începe în primul rând. Este metoda DEXA sau o metodă iradiantă și dacă da, de ce sunt obligat să o fac? Nu iradiază. Doar că, bineînțeles, nu o să facem, Doamne ferește, dacă va fi cazul la o femeie însărcinată, să ne înțelegem. Clar, acolo exclus total și nici nu cred că ar fi cazul, dar nu este o metodă care iradiază, ne putem permite să o facem ori de câte ori dorim, doar că nu ne ajută să o facem foarte des.
Deci noi nu putem vedea un rezultat decât la cel puțin un an distanță de la cea precedentă. Dar nu, de iradiat clar nu se pune problema. Nu este o investigație ca și computer tomograful sau radiografia. Aici diferă foarte, foarte mult ca și investigație. Da, și repet, nu are rost să facem la interval scurt de timp, fiindcă nu ne ajută cu absolut nimic. Sigur că da. Ce este foarte bine de specificat, că deși este o boală cronică, practic dacă avem grijă și suntem complianți tratament și recomandările medicului curant, putem ca după un anumit interval, 3, 6, 7, 8 ani, se poate, nu este obligatoriu să scăpăm aceste medicamente. Acum depinde de fiecare în parte și depinde automat și de care a fost cauza osteoporozei. A doua discuție, dacă apare în postmenopauză și practic este vorba despre un deficit estrogenic, de ce? La ora actuală nu se mai recomandă pentru femeile în postmenopauză suplimentarea cu hormoni estrogenici. De ce nu se recomandă? Păi, hai să vedem. Este o chestie foarte debatable. Da. Într-adevăr, dacă ar fi ca o femeie să aibă acei hormoni estrogeni până la finalul vieții, bineînțeles că nu s-ar degrada osul. Dar se pot face totuși terapii de substituție. Nu neapărat strict pentru tratarea osteoporozei, fiindcă odată apărut osteoporoza, bineînțeles că nu o să regreseze puțin dacă noi începem inițierea cu terapie de substituție. Bineînțeles că trebuie tratată și osteoporoza. Dar, bine, aici cazurile sunt extrem de individualizate și terapia de substituție nu se face oricui. Va trebui niște investigații suplimentare făcute înainte, destul de riguroase, zic eu, pentru că sunt niște hormoni care nu ne jucăm atât de ușor. Și atunci, eventual, putem începe o terapie de substituție în primul an de menopauză, zic așa, când deja femeia nu reușește să ajungă în stadiul de a dezvolta osteoporoza. Eu acolo aș vedea mai benefică terapia de substituție și să zic că ajută poate pe partea de a preveni de fapt osteoporoza, nu de a trata osteoporoza cu terapie de substituție. Sigur deci, că da. Cam așa aș vedea eu personal. Practic, această dezbatere provine din simplu fapt că unor femei le este greu să accepte că au intrat la menopauză. Lumea, în general, trebuie să înțeleagă un lucru. Nu este o patologie în sine. Este o condiție a omului, dar este o condiție fiziologică. Exact. Și, bineînțeles, are niște complicații și această menopauză. Poți dezvolta hipertensiune arterială, poți dezvolta osteoporoză, poți dezvolta dislipidemie, deci grăsimi mari în sânge, dar luată per se nu este un capăt de lume. Sunt alte patologii mult mai grave de care trebuie să avem grijă a nu le dezvolta. Bineînțeles, acum, cum a spus și colega mea, pot să fie cazuri individualizate unde putem tenta substituția estrogenică. Dar, atenție, trebuie să ținem cont că în medicină, atunci când riscurile depășesc beneficiile, este mai bine să abandonăm acea terapie. Și trebuie să vă spunem că substituția estrogenică este o medicație în sine cu foarte multe riscuri. De exemplu, trombembolism pulmonar, hipertensiune arterială, risc de accidente vasculare cerebrale. Nu combatem, în general, un stres cu un alt stres. Și, după cum am spus, este foarte important să începem cu acceptarea unei situații și să vedem ce avem de făcut, bineînțeles, etapizat, individualizat și sub supravegherea unui medic de specialitate. Bun, și de asemenea, iarăși o întrebare care iarăși mi s-a părut ar fi de interes. Pe grupuri și pe internet în general am dat un search mai amănunțit, ca să zic așa. Este aceea în ce situații, dacă pacienta, bineînțeles, cu această terapie de glucocorticoide, deci pentru diverse patologii care trebuie să amintiți antiinflamatori, când ar trebui să meargă să facă un test DEXA? Pentru că e o chestie care este foarte important de specificată. Păi depinde în primul rând de cât timp face această terapie și în ce doză. Pentru că una este să luăm o cantitate mică de glucocorticoizi și una este să luăm cantități extrem de mari de glucocorticoizi. În general, cam după câțiva ani începe să apară. Dar, repet, iarăși diferă aici de la persoană la persoană. Am avut paciente care au dezvoltat osteoporoză poate după 20 de ani.
Nu neapărat atunci, în momentul. Chiar am avut o pacientă care a urmat terapie cu glucocorticoizi și abia după 20 de ani de terapie, să zic, că a dezvoltat osteoporoză nu extrem de severă. Am avut alte paciente care după 5 ani de terapie cu glucocorticoizi au dezvoltat osteoporoză extrem de severă. Contează foarte mult vârsta la care se începe această terapie, ce comorbidități mai are pacienta, repet, stilul de viață care e cel mai important, dar trebuie monitorizată foarte bine pacienta, că dacă este și cumva, să zicem, o pacientă și în menopauză, mai dăm și glucocorticoizi, clar că riscul de a dezvolta extrem de repede osteoporoză e foarte mare. Așa este. Dacă survine la o persoană tânără, zic că procesul este puțin mai lent. Dar, repet, depinde foarte mult doza în care este administrată. Corect. Deci, practic, dacă ești o persoană tânără care este pe această terapie, deci terapia antiinflamatorie mai agresivă, nu este atât de periculos precum dacă ai fi o persoană trecută de 50 de ani, că eu mă feresc de cuvântul în general. Și numai ca să facem așa o recapitulare, deci practic este vorba despre o boală cronică, metabolic-osoasă, practic osul devine mai poros. Dacă devine poros, pot apărea trasări vertebrale cu anumite complicații, pot apărea fracturi. Citeam chiar așa din punct de vedere statistic înainte de a face acest clip informativ că în America, în 2022, după, bineînțeles, bolile cardiovasculare și cele oncologice și alături de diabet, era pe aceeași practic treaptă ca nivel de finanțare. Osteoporoza cu complicațiile ei, bineînțeles, vorbim și de complicațiile. Așa este și trebuie făcută automat la 10 ani după instalarea menopauzei. După 70 de ani este absolut obligatorie și, bineînțeles, între 50 și 69 de ani, individualizat în funcție de profilul fiecărei paciente. Dacă am fost diagnosticat sau dacă am făcut un test DEXA care arată cel puțin osteopenie, este indicat să mergem la un medic endocrinolog sau reumatolog. Complicațiile se tratează în alte specialități și nu o să insist aici foarte mult. Și tratamentul este, bineînțeles, non-farmacologic, deci schimba stilul de viață, inclusiv un nutriționist ar putea foarte frumos să intervină, pentru că mi se pare că ar fi mai integrat. Tratamentul este medicamentos, poate să fie pe rod, deci pe gură, poate să fie injectabil intravenos sau poate să fie subcutanat, depinde în funcție de fiecare preparat în parte. Fiecare preparat vine cu riscurile și beneficiile lui, avantaje și dezavantaje. Categoric, ca orice terapie. Da. Iar pentru a avea parte de un diagnostic și de o conduită terapeută corectă, eu vă recomand pe domnișoara Ardelean. Este colaboratoare de încredere a clinicii Carol Med din Hunedoara. Cred că din câte am zis, următoarea vizită este după Paște, cred că, din 11 mai, dacă am reținut eu corect. Dacă așa mai ai ceva de spus așa ca o completare sau ca și o concluzie, m-aș bucura foarte tare. Ascult. Sincer, aș încuraja puțin și medicii de familie să îndrume pacientele care sunt deja la menopauză sau care prezintă risc major de a dezvolta osteoporoză a efectuat screening-ul acesta prin testul DEXA și încurajate, pentru că de multe ori de acolo ne sunt redirecționați de către medicul de familie. Și atunci aici trebuie lucrat foarte mult, fiindcă prea puțin se prezintă direct la cabinetul de endocrinologie. Bineînțeles, prima barieră, medicul de familie. Acolo se pot diagnostica tot, acolo e nevoie de îndrumarea ulterioară către screening-urile care sunt necesare pentru vârsta respectivă. Și atunci aici cel mai mult încurajez medicii de familie, redirecționate pacientele, testul, screening-ul ulterior, dacă este nevoie, către medicul endocrinolog. Și atunci, bineînțeles, că am evita riscul de fractură și impotență funcțională și, bineînțeles, scăderea calității vieții în rândul femeilor. Da, clar. Pentru că nu e așa o femeie sau orice persoană după o anumită vârstă care suferă fractură, recuperarea este mai dificilă, de mai lungă durată, costisitoare, iar din păcate România nu este pregătită din acest punct de vedere cu servicii neglijibile la domiciliu sau cu servicii înalt calificate pentru recuperarea medicală, de orice tip, nu numai post-fractură. Exact. Și așa este cum ai văzut tu. Și iar aș preciza pe lângă screening caracterul multidisciplinar și această colaborare între specialiști. Că dacă eu sunt
ortoped care mi se pare că este suspect acest os, pentru că vezi într-un operator că nu e un os sănătos, atunci ai să întrebi și un endocrinolog sau reumatolog dacă ar fi vreo problemă și, bineînțeles, dacă ești neurochirurg, la fel poți trimite spre colegii de specialități în vederea stabilirii unei condiții terapeutice complete și, bineînțeles, a unui succes terapeutic desăvârșit. Ainuța, îți mulțumesc frumos încă o dată că ai fost alături de noi, ai furnizat ca de obicei niște informații de foarte bună calitate și succint și clar. Mă bucur mult. Și te mai aștept și pe viitor. Până data viitoare, eu am fost Dr. Mircea Adrian Radu. Vă urăm multă sănătate și toate cele bune. Mulțumesc, asemenea.